ați răspuns fără dovadă dacă Andreea Bostanica 877 nu cred că este reală, deoarece, uitați, Andreea Bostanica 877 a postat aici o poză pe care a postat-o azi și Andreea Bostanica. Haideți să vă arăt. Deci, Andreea Bostanica a postat astăzi acum 18 ore, adică astăzi, nu astăzi a postat, dar ieri, acum 18 ore. Iar ce a făcut Andreea Bostanica 877? Ea a postat azi și a pus o descriere asemănătoare. V-ați plictisit în carantină. Iar Andreea a pus cine s-a mai plictisit în carantină. Și, deci, da, asta voiam să vă demonstrez că e fals. Iar acum, haideți să vedem ce mesaje. Hai să vedem aici dacă putem asculta mesajele vocale de mine. Mi se pare că tot nu putem. Îmi trimit și un mesaj, dar nu pot asculta așa. Ea m-a sunat la un moment dat. Da, a închis, gen nu observasem pentru că eram plecată și gen, da, aveam treabă. Și, da, și-a pus la story. Eu tot cred că e fake. Deoarece are foarte puține poze ale Andreei. Dar ca să nu fiu răutăcioasă și să-i dau like. Dacă vreți puteți să-i dați follow și să vorbiți cu ea în privat. Sau dacă vreți să mă cunoașteți și pe mine, puteți să mă dați și mie follow. Da. Văd că are cam puține poze cu Andreea și are foarte puțini urmăritori, pentru că alte fake-uri au mai mulți urmăritori. Dar asta nu este important. Da, încerc aici să încarc o postare și nu mă lasă, pentru că eu am făcut un edit cu Andreea și este ciudat că nu mă lasă să postez. Cred că o să renunț la postare și da. Mai postez o dată. Pentru că dacă Andreea Bostanica poate să zică unii că poate un fanpage. Dacă era fanpage, putea să-i dea tag. Bine, adică nu toate fanpage-urile dau tag, dar putea măcar. O să pun tot felul de inimi, pentru că o ador mult pe Andreea și sper să se posteze. Și acum veniți, dați-mi follow și like. Sau dacă vreți să mă cunoașteți, puteți să-mi dați un mesaj. Pentru că chiar vreau să-mi fac prieteni noi și prieteni de pe net. Dați-mi mesaj și da, putem și să vorbim și ce vreți voi. Să văd dacă o să primesc like-uri, mă rog. Și cam atât, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe la canalul meu de YouTube I Love Andreea, pentru că acest canal este creat pentru Andreea și poate dacă voi face mai multe edituri cu ea, voi posta un clip cu editurile mele. Eu vă pup, sunt Darina. Și nu uitați să dați un follow pe Insta și like la postări și să-i dați un follow și Andreea Bostanica, să-i dați follow și fanpage-ului dacă vreți, sau acelui cont fake. Da, și nu uitați că dacă vreți să fac promovare, și da, vă pup, bye!